ministrul Maria Grapini, aspru criticată de colegii din USL în timpul audierilor din Comisia pe Roșia Montană. Astăzi ministrul a venit acolo să dea explicații. Se pare că nu a cunoscut foarte bine subiectul, sau cel puțin asta este informația noastră. Colega mea, Adina Martin, urmărește ședința acestei comisii și poate veni în direct cu detalii. Adina, bun găsit! Ce s-a întâmplat acolo? Bun găsit! Ministrul delegat pentru IMM-uri, Maria Grapini, este audiată chiar în aceste momente în cadrul Comisiei Speciale pentru Montana, având însă nepregătită la aceste audieri, cel puțin așa susține reprezentanții acestei comisii. Foarte mulți dintre membrii comisiei i-au reproșat acest lucru. În primul rând, Maria Grapini a spus că acest proiect nu este votabil, fiind primul ministru din guvernul Ponta care afirmă acest lucru în cadrul Comisiei Speciale pentru Roșia Montană, și în loc să prezinte date concrete despre impactul proiectului asupra turismului și despre domeniul pe care el gestionează, senatorul Tony Grebă i-a reproșat că a prezentat un sondaj de opinie pe care l-a făcut în calitate de parlamentar, de deputat în colegiul ei din Timiș. Spunea senatorul Tony Grebă că sunt lucruri mai importante pe care ea trebuie să le prezinte în calitate de ministru și să-și susțină punctul de vedere din această poziție. Mai mult decât atât, și Haralambe Vochițoiu, senator pe PDD, a spus foarte tranșant că audierea se poate fi încheiată imediat după 10 minute de la începerea ei, și asta pentru că ministrul nu dă cifre exacte, dă niște sondaje de opinie care nu contează în acest moment. Este ministru și tocmai din acest moment trebuia secționat firul în patru pentru a da date concrete despre acest proiect. Totodată a fost criticată și de către senatorul PNL Dian Popescu, care i-a reproșat că nu a fost destul de concret, având în vedere că vorbim de un om de afaceri, Maria Grapini, și chiar președintele Comisiei, Darius Vulcov, i-a spus că nu cunoaște foarte bine acest subiect. Ministrul Maria Grapini a afirmat că vorbim și de un cost de imagine, pentru că timp de 15 ani acest proiect a fost tărăgânat de către statul român, iar reproșat Darius Vulcov că vorbim de un acord de mediu care nu a fost obținut de către investitor timp de 15 ani, așadar nu statul român este cel vinovat. Nu știu cât de bine cunoașteți legea, i-a spus Darius Vulcov ministrului delegat pentru IMM-uri, iar Ștefan Viorel i-a spus că ar trebui să fie mai informat în ceea ce privește componentele de dezvoltare durabilă. Așadar, o audiere destul de tranșantă pentru ministrul delegat pentru IMM-uri, care s-a bălbuit destul de mult și nu a știut să-și susțină punctul de vedere cu date concrete. Adina Martin, îți mulțumesc pentru aceste informații. Așadar, ministrul pentru mediul de afaceri și IMM-uri, Maria Grapini, a fost criticată în ședința Comisiei pentru Roșia Montană în această dimineață. Se pare că ministrul n-a stat nici foarte mult acolo la audieri, de vreme ce colegii i-au reproșat că nu cunoaște cifre exacte și vorbește fără să fie pregătită în fața acestei comisii. Nu este prima dată când ministrul Maria Grapini provoacă ceva scandal în interiorul guvernului. Vă reamintesc, în urmă cu puțin timp, ministrul spunea într-un interviu că are senzația că executivul nu înțelege deloc ceea ce ar trebui să facă pentru mediul de afaceri. De altfel, o vedem în imagine acum pe ministru, se pregătește să facă declarații. Vă spuneam că a ieșit de acolo, de la comisie. Poate ne explică în detaliu ce s-a întâmplat acolo. Ne spunea colega mea, Adina Martin, că inclusiv președintele comisiei, Darius Vulcov, a fost extrem de nemulțumit de cum s-a pregătit ministrul astăzi și cum a venit în fața comisiei pentru a vorbi despre exploatarea minieră de acolo, de la Roșia Montană. De altfel, a spus ministrul în timpul audierilor că acest proiect nu este votabil. Urmărim ce se întâmplă, o ascultăm. Din punct de vedere economic și al eficienței pentru statul român. Am explicat și la comisie, vă spun și dumneavoastră, cred că putem obține pe o exploatare a unor resurse atât de importante indicatori economici, sau să mai bine zis, ca să înțeleagă cei care ne ascultă, bani mai mulți, în condiții de exploatare de siguranță. Acordul a pornit, din punctul meu de vedere, am mai spus, a fost croit prost. Guvernul a încercat să renegocieze anumiți indicatori, atât a putut obține. Eu cred că trimiterea în Parlament a avut ca scop să se vadă dacă se poate corecta acest draft de lege, exact pe ceea ce m-ați întrebat dumneavoastră, și anume participațiunea statului și acea redevență să fie mult mai mare vis-a-vis de potențialul rezultatului exploatării, și anume aurului care se poate obține de acolo.
Ce înțelegeți prin mai mare? Vă referiți la redevență, la participația statului? La ce? Și la redevență și la participarea statului, pentru că pe o asemenea resursă, pe toate resursele naturale este important să obții un procent bun, să zic așa, de participare, dar totuși acestea sunt niște resurse speciale și limitate, să spun așa, referindu-mă la teritoriul României. Deci aici vreau la, din punctul meu de vedere, cred că putem să obținem, nu pentru noi care suntem în trecere, pentru generațiile următoare, pentru România, pentru că sunt resurse ale statului și nu a zonei, care sigur, din interes de a obține niște locuri de muncă, presează pe începerea exploatării, dar aici pe aceste resurse consider că și redevența și participațiunea statului trebuie să fie mai mare. Dar cum credeți dumneavoastră că s-ar putea face acest lucru din moment ce premierul și ministrii ceilalți implicați au spus că, domnule, e maximum din negocierile care s-au putut... Da, am subliniat că noi am preluat un acord foarte prost, știți bine redevența unde era și participațiunea, prin negocieri repetate am dublat redevența. Am crescut foarte mult și participațiunea statului. E aici un lucru foarte complicat să corectez după ce, așa cum am spus și acum, după ce ai inițiat un acord, un contract cu o companie românească străină, n-are importanță, negocierea este foarte grea. Să mai poți să schimbi condițiile după ce o parte a obținut condiții. Dumneavoastră a spus toate problemele astea și în ședința de guvern când am discutat? Tocmai am explicat că în ședința de guvern... Nu am putut încerca ca ultimul, dar ultimul de vedere a fost și a spus că de dată nu s-a discutat. Pentru că au fost mai multe cerințe de guvern, discuții legate de asigurarea și sarcina premierului a fost dată pentru a se asigura că toate comitele de mediu sunt la standarde europene și a venit cu răspunsul că da, și să umple la suma de asigurări în caz de accident acolo și acolo a crescut suma de asigurări și domnul ministru și-o va sarcina de mediu. Ministrul pentru Mediul de Afaceri, Maria Grapini, vă spuneam, a fost criticat în ședința acolo a Comisiei pentru Roșia Montană, a ieșit la declarații destul de repede, de altfel, a stat foarte puțin la comisie ministrul în această dimineață, de obicei durau mai mult ședințele acolo. Spune așa Maria Grapini, acordul a fost croit prost, redevența și participația statului ar trebui să fie mai mari, dar negocierea este foarte grea, admite și ministrul că nu prea se poate. Trimiterea în Parlament a acestui proiect a avut drept scop să se vadă dacă se poate remedia situația, dar din nou ministrul spune că nu se știe dacă se poate remedia sau nu această situație.